când mai în sus să cadă cumva, nu știu, de sus. Uite așa. Bine, tot nu o băgași, dar ceva de genul. Ce mă gușă? Nu fac asta, fraților, dar... Da, în găurică, matematică, pa Pitagora știe Bercea tot. Știți cum vine teorema? A pătrat la B pătrat plus 2AC egal cu Bercea câștigă, că știe. Cine moare, mă, să-i curvă. Ia fi atent. Cine moare acum, mă, să-i curvă. Ce loc mai nu? Spre 3. Ia uite-l, mă, iarăși, futu-ți morți în gură să-ți fut. Bă, era galben, mă bântuie, bă! Unde ești? Futu-ți neamul în gură să-ți fut eu ție. Ia futu-ți părinții în gură, marși în spate. Marși futu-ți familia în gură. Tu l-ai pe parpantelou? Da, l-am aici, în dreapta mea, cu ochelarii 3D în ochi. Cântați în gura mea! Mă du-te pula! Cine știe? Dacă băgam eu cast. Futu-ți morți în gură, futu-ți neamul în gură, futu-ți părinții în gură să-ți fut. Ce-i bă? Ia uite, bă, ce mă împinsă, bă, dar cum mă prinsă fix în curba aia, futu-ți morți. Ce? Scapă! Scapă! Ia uite-l dracu! Ia uite-l dracu! Ia uite-l dracu! Aoleu. Are kill Laura! Ia vină mă, stupiștea, mă. Uite și tu la el, bă, nenorocitu, bă! Bă, tu crezi că eu nu... Bă, fraiere, că-mi revin eu a 4 puncte, și cum le recuperez la gaura asta? S-a capac. Ia uite. Bă, explică-mi, te rog, de durăm amândoi fix la fel, numai că tu trecut și în partea cealaltă. Uite, a doua oară când nu merge. Bă, eu nu mă mai joc, bă, să mor eu! Scarabum. Badabim, badabum. Este! Nu cred! Din prima. Bă, grasul termină că... Lectoratul în poartă pică, dar n-are valoarea mea. Că tu ce-ți dau valoros. Dai o cioacă în gura mea. Dai o cioacă în gura mea. Ia uite și tu ce ușor era. How joci? Ia-l re cu Bercea, cu mintea ta, cu tot. Încă de mic, când mă duceam la furat și cădeam din pom și vedeam că am dezvoltat un talent, nu pot muri. Așa că o să vă arăt chiar acum cum... Oh. Mă, ce are de merge? Asta e, am să aterizez fără a lua damage. Dar dacă îmi permiteți mai întâi să-mi pun și eu lucrurile intime. 2 hours later. Haideți, domnule Bercea, haideți! Haideți, domnule Bercea, haideți! Acum aveam puțin, da. Acum cad. Nu era pregătit pentru treaba asta! Uite-și tu, Ce fac cu Jo? Nu, de ce sare? Dă-te morții, mă! Te speriai? Grăsuțule, ce faci, Jo? Îți bat pula în gură, aia fac.